Ok. Bună! Ne puteți spune mai multe despre trupă? Cum a început trupa? De unde a pornit? Cine a venit cu ideea trupei? Trupa este foarte veche. Dacă o luăm cu istoria, avem foarte mulți ani în spate și cei care cunosc trupa asta, rădenii care sunt mai vechi puțin, știu că trupa Pacific s-a înființat în 1982. Și eram într-o formulă cu Leo Iorga, care a fost la Compact după aceea, cred că l-a știut toată lumea. El era tovoșarul trupei, îl mai aveam pe Francis Graț la bas, pe Florin Olteanu la chitară, eu eram tot la chitară, mai aveam și un solist vocal pe Sorin Nicescu. Deci trupa are rădăcini mai vechi. Au fost diferite schimbări de componență, iar în ultima perioadă, din 2000 17, 2018 am început să colaborăm cu Tony Șeicărescu. Bineînțeles, formula de bază actuală este Teo Boar, subsemnatul chitară-voce, Vladi Knežević, claviaturi, care din motive obiective nu este prezent astăzi, și Tony Șeicărescu, vocal. Voce. Deci asta este componența actuală. Formula de Da, din ziua de azi. asta este formula actuală. Vreau să vă întreb dacă v-a fost greu să găsiți această formulă, adică ați tot schimbat pe membrii până ați găsit membrii actuali? A fost greu să-i găsiți? Păi n-a fost greu, că totul a decurs firesc și vă dați seama, de atâția ani de zile, fiecare a plecat într-o parte sau în alta, dar în formula cu Vladi Knežević, de exemplu, cel puțin eu și cu Vladi suntem de vreo 20 și ceva de ani, deci din 2003, când am făcut primul disc cu Leo Iorga, solist vocal. După aceea am colaborat cu Leo, până în 2019, când din păcate a plecat dintre noi, și cu Tony suntem din 2017-2018, când am colaborat cu amândoi ca solist vocal. Și a rămas, în final, a rămas Tony cu Vladi Knežević și cu mine. Deci asta e formula de bază. Înainte am avut mai mulți membri, normal, tovoștar, basist, unii au plecat din trupă, alții din țară. De cursul timpului s-au mai schimbat componenții. Dar a venit totul, s-a cum să zic eu, a decurs firesc într-un fel și trupa tot timpul a avut o componentă ok, stabilă. Despre primul album, vreau să vă întreb, care a fost sursa inspirației? O altă tăcere. Pe o altă tăcere am făcut-o cu Leo, am imprimat-o chiar la Arad, la un studio care era în Arad și compozițiile au fost ale noastre. Sunt toate ale trupei, adică ale mele, ale lui Vladi Knežević, mai aveau și ceilalți membri ai trupei. Textele, chiar și au fost scrise de diferiți prieteni ai noștri care se ocupau cu textele și noi ne-am inspirat în funcție de text, am compus și piesele, deci nu au fost compuse de un singur om și textul și muzica, ci au avut compozițiile instrumentale au fost făcute de noi și textele de altceva. Soția lui Vladi Knežević a mai făcut texte Nana Knežević, Mihaela Balint, Tibi Ștesco. Știu că mai mulți autori de texte. Iar de muzică am făcut-o noi, adică în trupă am orchestrat piesele și le-am făcut. După aceea le-am și imprimat prin 2003 în studio în Arad. Foarte, foarte interesant cum toți au contribuit la album, cu fiecare cu E partea da. lui. Așa e normal. Ne puteți Da. spune, Da, spune. știu că trupa asta a călătorit foarte mult, a mers și în alte orașe și în multe țări. Ne puteți spune și despre experiența voastră în alte țări, cum au reacționat oamenii la trupă și cum, dacă ați primit un feedback de la publicul de dincolo? Noi am cântat vreo 2 ani de zile, atât am cântat în afară, în Germania, dar în anii 95-97, când am cântat în mai multe orașe, în München, în Baden-Baden, în Bad Tölz, în încă vreo 2 orașe, dar am avut contracte de câte 2-3 luni, după care reveneam în țară și ne continuam activitatea noastră. În perioada aia cântam
și alături de Divertis, deci eram în formula lor în turneele prin țară. Mai cântam și cu Ioan Giuripascu and the Blue Orchids, care de fapt The Blue Orchids era tot Pacificul, dar cu Giuripascu ca solist vocal. Și după ce am terminat perioada asta, a venit Leo Iorga, a revenit în trupă, pentru că el a fost plecat la Carbo, la Compact, ca solist vocal, și împreună cu el am imprimat primul album și al doilea după aceea, Best of Pacifica în Leo Iorga, cu piese atât de repertoriul nostru, cât și de repertoriul trupei Compact, piese care le-a cântat Leo în Compact și cu noi, după care le-am preluat și noi toate. Iar în 2017, când a venit Tony a început să cânte și el din repertoriul trupelor în care a activat. O să-l întreb și pe el de activitatea lui, care e foarte îndelungată și prestigioasă. Da, mi-ar plăcea să aud și de la voi, de exemplu de la tine, Tony, dacă ne-ai putea spune un pic despre activitatea ta și care au fost proiectele care te-au marcat, așa, care ți-au dat un boost carierei. Deci eu, cum se știe de cei care cunosc, eu provin din municipiul Buzău. Un oraș foarte frumos, foarte liniștit, cu parcuri mari, foarte frumos, unde aveai tihnă și puteai să cânti. Nu vreau ca să intru în amănunte pentru că vor însemna să... Dar acum nu mai există tihnă pentru a face așa lucrurile cum erau odată. Am început cu o formație pe care se numea Demos. Asta începând dintr-o, să zic așa, din copilărie, până la vreo 12-13 ani, așa, când eram încă la școala primară. De fapt, atunci am început eu să cânt. Pe urmă, când am evoluat, a început de la liceu, să zic așa, Demos. După care, înainte de Revoluție, cu vreun an sau ceva de genul ăsta, m-am dus la pepiniera celor mai mari muzicieni din România, la formația Roșu și Negru, care, dacă vă uitați, o să vedeți că cei mai mari muzicieni din România, acolo au trecut și au învățat și au făcut, eu știu, ori s-au dezvoltat, ori și-au făcut ucenicia. Și mă mândresc că am fost pe postul de solist vocal dedicat acestui loc. Singurul din toți membrii care au trecut pe la Roșu și Negru și chiar s-au fost foarte mulți. O să vedeți. După ce am cântat vreo 3 ani la Roșu și Negru, mi s-a propus de așa cum era atunci Direcția 5, care încă nu era o formație care ieșise, deci nu ieșise pe firmament. Era o formație care Proaspăt oricum apărută. și-a schimbat componența de atunci de zeci de ori, dar cu mine au reușit să ajungă de la stadiu de formație care nu era pur și simplu o formație de începători, au ajuns în cel mai înalt punct al formațiilor din ligă, cum să zicem, de top, din România. Am făcut vreo 3 discuri, dintre care unul a fost chiar imprimat live. Și după aceea eu am avut o perioadă în care am plecat în Olanda. Am revenit în România peste un timp și am făcut formație cu Eugen Mihăiescu de la Krypton. Toată lumea știe formația, e o formație care și a făcut istorie. Iar după Krypton a urmat că chiar m-am reîntors la Direcția 5 pentru o perioadă. Și am stat deci din 2008, 2007, 2008, cam până acum 5 ani, cam până înainte de pandemie, când eu am
A avut bucuria să am un copil, să se nască copilul meu, un băiețel, pe care îl cheamă Anton, și am vrut ca să mai să fac în așa fel încât să am grijă și de el, pentru că eram foarte mult plecat. Și pentru că așa s-a oferit posibilitatea și noi fiind prieteni, am început să cânt, ceea ce mi-a plăcut și întotdeauna am avut respect față de doi muzicieni mari ca și Teo și Vladi și am început o colaborare. Am lucrat la un repertoriu și, ce să vă spun, produsul este foarte frumos. Mă bucur de fiecare concert. Mă bucur că eu sunt alături de ei și că ne gândim chiar și la un album care poate se va face, că noi am și lucrat, dar vremurile fiind mai tulburi în momentul ăsta, după, deci cu pandemia și după această pandemie, mă bucur că suntem tot împreună și putem să facem față acestor momente, acestei perioade. Mai mult de atât, vă mai poate spune Teo, asta v-am făcut așa un rezumat, n-am vrut ca să intru în detalii. Am avut o perioadă Iris, care Ah, pe un Iris, vis-o da. puțin, că a fost și o perioadă la Iris. Am fost în un an, aproximativ un an, am fost la Iris. Toată lumea știe că Cristi Niculescu a avut un prag în viață și că a scăpat bine. Și am fost acolo cam un an, a fost o experiență grozavă. Ce să vă mai spun? Totul este bine când se termină cu bine. Sperăm că nu s-a terminat, ci că este doar o vorbă așa pentru ceea ce am făcut până acum. Da. Mulțumim că ne ajutați în acest documentar, ca să zic așa, pe care faceți, sau cum se numește, podcast, nu știu, și că oamenii o să mai afle câte ceva, câte ceva. Cam atât. Bun. Și dacă va mai fi cazul în viitor, o să vă mai spunem și alte lucruri. N-am intrat, v-am spus, în detalii, pentru că Multe. da, foarte mult de poveste. Înainte să trecem la tine, Teo, știu că ai menționat de pandemie, de COVID. Cum a afectat pandemia trupa? Ați simțit că v-a afectat într-un mod anume? Normal. Vă dați seama că a fost o perioadă mai dificilă, am mai reușit să mai repetăm, să mai cântăm cât de cât în anumite conjuncturi mai restrânse cât se putea în perioada respectivă. Am mai imprimat de acasă, deci chestii de-astea. A trecut, da, destul de ciudată perioada a fost. Dar ne ajută să ne mai și odihnim într-un fel, să ne mai adunăm și noi. Eram toți pe drumuri, tot timpul plecați și a fost așa ca un fel de vacanță. Și după aceea, după ce s-a terminat pandemia, am reușit destul de repede să ne reorganizăm, să ne regrupăm și să continuăm activitatea. Iar despre tine, majoritatea arădenilor, dacă nu cam tot Aradul, cam știe despre tine și cu ce te ocupi și ceea ce faci, dar ai putea face o recapitulare pentru publicul care acum poate o să vă vadă la Flex, la concert și o să se întrebe, poate tinerii, o să zică, mamă, ce trupă faină, oare cine sunt oamenii ăștia? Ne puteți spune mai multe? Da, eu cânt de foarte multă vreme din liceu, am făcut liceul Hidro, care era în incinta tribunalului pe vremuri, și acolo era o trupă Hidro Grup 8, îi spunea, era liceul industrial, mă rog, și acolo am cântat prima oară într-o formație, alcătuită din elevi și profesori, vreo doi profesori, după aceea, după 2 ani de zile, în clasa 10-a, am continuat la Clubul Tineretului, unde am înființat trupa Pacific, care este denumită Pacific după fosta trupa fratelui meu, Dorel Boar, care avea
Trupa Pacific, dar în anii 60-70. Din păcate, el s-a stins în 72 pe litoral, foarte tânăr, a fost gitarist. Și eu, după 7, eram cu 15 ani mai mic decât el. Am început să cânt la vioară, după aceea la pian, mi-a plăcut mai mult la chitară și am reintrat în, cum să zic eu, am refăcut trupa, dar bineînțeles nu cu membrii care erau în trupa lui, ci cu alți membri de la, care am întâlnit la Hidrogrupo acolo. Și în 82, la 10 ani după ce a dispărut el, am reușit să înființez trupa Pacific cu membrii din Arad, cei care am pomenit mai devreme. Și de atunci, în mai multe formule și variante, au trecut mulți pe la noi prin trupă. De exemplu, Tavi Pilan, care acum este toboșarul de la Carbo, el a cântat din 88 până în 90, 91 la noi. După aceea, Dan Ștesco Polibuc, care a fost la Compact, și la Vama Veche, Clăpare și mai multe trupe, la fel a cântat de prin 86, 97, în formula noastră. Deci am avut mulți membri din trupă, membri importanți care au continuat mai departe să cânte sau alții au plecat din țară, dar nucleul a rămas tot timpul în zona noastră cu Vladi Kneževici, după aceea din, practic, din 92 lucrăm noi cu Vladi, pentru că atunci am început să cântăm și cu Ioan Iurii Pascu. Ioan Iurii Pascu and the Blue Orchards, era și Vladi la clape și Dan Ștesco Polibuc. Deci, ca scurtă istorie, cam asta a fost. Am început de vreme, în liceu, și am continuat și după ce am făcut stagiu militar pe vremea lui Ceaușescu, am continuat tot cu muzica. Deci niciodată nu am făcut altă meserie, cum s-ar zice. Deci am fost profesionist de mic, cum s-ar spune. Vreau să vă mai întreb dacă ați avut influențe. Știu că e o trupă folk rock, pop rock, unii o numesc și pop rock, alții folk rock. Ne puteți spune ce artiști v-au influențat sau dacă aveți artiști care v-au inspirat? Deci de pop rock, rock cum ar fi, dar noi cântăm și pop rock, bineînțeles, am cântat și da folk când eram mai mici. Asta, dar ca orientare, da, e un fel de rock pentru adulți sau nu știu cum e o denumire de asta mai un rock melodic, cum ar fi, genul pe care îl abordăm, știi? Am avut influențe, spune Tony. Mai melodios. Da, melodios, exact. Da, aveam o inclinație către a cânta piese un pic spre o perioadă mai veche, așa, ca să zic. Și noi am crescut cu Pink Floyd, eu știu, cu piese frumoase cântate de o grămadă de artiști care în ziua de astăzi, nu știu, ei sunt considerați moștri sacri, dar nu se mai ascultă așa de mult cum se asculta în perioada aia. Adică vorbesc de AC/DC, vorbesc de Jeff Rotar, vorbesc de Whitesnake, Van Halen, Deep Purple, Pearl Scheffer sunt multe, așa, din noi ne-am făcut. Noi nu am pus o piesă, o formație înaintea altei formații. Noi am scos de la fiecare ceea ce ne-a plăcut mai mult, pentru că avem și noi o personalitate. Am fost crediți într-un fel și avem niște Queen, uitați, o altă formație extraordinară. Bine, acum sunt multe și nu aș putea să spun niciodată că una este mai bună decât cealaltă sau așa. Într-un fel să fac o diferență, dar poți să faci o diferență în sufletul tău, pentru că fiecare clădiță aleagă din tot ceea ce îi place lui. Muzica nu este ca o matematică, este o chestie de suflet, de simțire. Și noi ne-am îmbinat pe anumite piese pe care le-am, adică să le facem în ideea că am putea alege ceva ce ne place și lui Vladi, și lui Teo, și mie,
Și chiar piesă de ale artiștilor români, cum e Baniciu sau eu știu, avem piese frumoase, cântăm piese și de la Iris, cântăm piese și de la... Așa ne-a plăcut nouă, da. Compact. Deci, actualmente, acum, ca repertoriu ce cântăm noi, cântăm pe lângă compozițiile noastre cu Pacifica, cântăm din repertoriul compact ce cânta Leo Iorga, fostul nostru coleg, piesele cântate de la compact, se mai cântă de la Iris, unde a fost Tony, membru, chiar de la Roșu și Negru, câteodată piese. Deci, un repertoriu vast intern, vorbesc și după aceea, din repertoriu internațional, în trupele care ne-au plăcut nouă, Van Halen, Oasis, Queen, exact, adică piese Dire Straits, piese destul de greu de abordat, pentru că nu erau piese ușoare și n-au fost și nici nu sunt nici acum pentru multe trupe. Și noi avem acest repertoriu destul de variat și de bogat. Și de aceea invităm pe toți prietenii noștri și cei care încă nu ne-au auzit să vină la Club Flex. Și care vreau să spun că, uite, tot asta și m-am gândit, ele împreună alcătuiesc o poveste de la un cap la altul. Încercăm să legăm, să facem ca o poveste, să povestim ceva, să fie puse și într-un anume fel, depinde și de evenimentul care are loc, pentru că și oamenii sunt mai altfel și trebuie să ținem cont în primul rând de ei, chiar dacă noi ținem cont de ceea ce facem, să ajungem la o performanță. Nu? Da, normal. Da, asta e, pe scurt, așa, orientarea noastră muzicală și preferințele și repertoriul pe care o să-l abordăm. Deci, pe scurt, asta ar fi. Deci, la asta ar trebui să se aștepte oamenii joi seară, la Flex. De la ora 20 și îi rugăm să sune înainte pentru rezervare, ca să poată să aibă un loc în sală. Unii bine o să stea în picioare, depinde fiecare cum vrea. Noi avem piese și de stat la masă și de stat în picioare de fața scenei. Deci asta vreau să spun.